Mami, uite, că a fost ziua ta, m-am gândit să fac o felicitare. Nu te speria că a suferit un pic traume. Ia, dar nu trebuia să vadă mama ce felicitare. Vreau să fie cu de mama, sacra. Ei, mamă, dar chiar așa, urâtă-i măta, m-am jaxat. Ei, mama, până la urmă, e important că mi-am dat interesul și mi-am scos scârnața afară ca să-ți fac ție desenul ăsta. Bine, mă, bine, dacă să știu, dar și mi-ai scris aici, ai muciu, ce, e cu muci mi-ai dat-o? Ei, ți-am dat-o cu mucea, cu na, dacă vreau mă condimentam eu altfel. Am scris acolo, I miss you, bine, am făcut-o la școală când mi-era dor de tine, nu vezi acolo, muci, de buci. Vede, mă, ta, vede, ești talentată, o să la Oxford. Da, da, cum spune și lege, ori mă, ta, chiar, ori și asta nu-i noptier și... Adică, mă, ce mi-ai că nu știu să desenez, nu? Ăla e frate meu, varianta canină, varianta de cal. Vede, mă, ta, vede, are, mă, ta, 3 cai frumoși sănătoși, cu tactul mărțoala. Că eu vă pun pe Facebook, mă să-l pun la vedere în spatele și mine.